Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, te invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care îți poți întâlni sufletul pereche, ai link în primul comentariu. Hai să vedem așadar, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire din momentul în care tu vezi această situație. Ok. Ești într-un moment în care simți că e ca și cum ți se dărâmă lumea, da? Pot fi și niște lucruri la urgență pe care e nevoie să le faci în acest moment. Mai văd aici, uite, niște vești legate de un copil, vești legate de o persoană mai tânără, vești legate de cineva nou care apare în viața ta. Poate să fie și o perioadă în care, uite, e cineva aici care e cu ochii pe tine, cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine, despre un proiect, despre ceva nou. Mai văd aici, bineînțeles, și o perioadă în care comunici foarte mult, fie cu oamenii din jur, fie comunici foarte mult cu clienții, fie comunici foarte mult cu persoanele apropiate ție. De asemenea, ce mai văd aici este vorba despre o perioadă în care lucrurile încep să se așeze ușor pentru tine. Aici, așa cum vorbeam, avem această carte care e cam neagră, e cam întunecată, deci este vorba despre o situație pe care fie e nevoie să o rezolvi la urgență, fie pentru unii poate să fie și o perioadă în care se întâmplă tot felul de evenimente neprevăzute, asupra cărora este nevoie să interveniți. Da? Hai să vedem despre ce este vorba. Pajul de cupe. Deci poate fi ceva legat de o persoană mai tânără, o invitație, un copil. Pentru unii poate să fie ceva legat și de un proiect creativ, doar că e cineva aici care e încăpățânat, da? Și care tot amână un anumit lucru. Mai vreau un mesaj pentru tine. Asul de spade. Da, pentru tine. Aici văd că e vorba de un adevăr, de un nou început. De asemenea, poate să fie vorba și despre o decizie pe care e nevoie să o iei la urgență. Mai vreau un mesaj. Asul de monede. Deci putem să discutăm despre niște noutăți care apar în viața ta, lucruri care te ajută, lucruri care te... Adică și cum îți aduc abundența, îți aduc stabilitatea. Pentru casa ta avem câinele, deci e o perioadă în care fie ai oameni foarte apropiați care îți sunt alături, aici putem să discutăm de familie, putem să discutăm de prieteni. De asemenea, tot această carte poate să vorbească și despre o conexiune specială pe care o poți avea, fie cu un prieten, fie cu o persoană dragă, poate să fie și o perioadă în care pur și simplu te simți bine în casa ta, în sufletul tău. Ai pe cineva care, repet, îți este alături. Și avem așa, regele de cupe și optul de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici putem să discutăm pentru tine, pentru casa ta, despre faptul că e cineva care abandonează, cineva pleacă, fie este vorba despre o despărțire în unele cazuri, fie pentru alții este vorba și despre o persoană care este gata aici să lase trecutul în urmă. Dar în unele cazuri mai vezi și că e o situație legată de o problemă de sănătate. Hai să vedem pentru casa ta. Zece de monede. Deci poate să fie aici, uite, și o adunare în casa ta, în familia ta. Îți vin oameni în vizită, mergi tu undeva. În curând avem vizita, da? În curând cineva, uite, care îți vine în vizită sau o discuție pe care o ai cu cineva, fie la telefon, fie este vorba despre o discuție frumoasă pe care o ai cu cineva față în față. Mai văd, bineînțeles, și faptul că ai oameni care îți sunt alături.
6 de spade, 3 de spade. Uite, e o persoană care vine aici, înspre tine cu inima frântă. Sau este o persoană care are o problemă, fie cu o mașină, fie cu un drum. E cineva, văd aici, care trece prin niște momente complicate. Da? 7 de spade, 8 de spade, moartea. Deci, uite, e cineva care nu acceptă un sfârșit. Cineva care nu acceptă această transformare. Mai vreau un mesaj. 7 de spade în curând. Deci aici m-aș gândi că e vorba aici despre cineva care evită un anumit lucru. Cineva care trădează. Împăratul, o conexiune cu zodia Berbec. Da, aici, uite, poate să fie vorba și despre un bărbat, da? Care, nu știu, îți povestește despre o problemă, despre ceva anume. Omul ăsta e cam supărat aici. Poate să fie și o vestă pe care o primești în legătură cu o haină de stat. Însă mai avem 8 de spade și moarte, o conexiune cu un scorpion. Acum, în curând ce văd aici e faptul că omul ăsta fie trece printr-o pierdere, fie persoana aceasta nu este deschisă în fața unor schimbări. În viitor avem bărbatul, deci în viitor aici un mesaj de la o persoană importantă, este o persoană dragă ție. Tot în viitor văd aici și o conexiune foarte puternică pe care o poți avea fie cu un prieten, fie cu cineva din familia ta, poate să fie și un coleg de la muncă, dar pentru unii poate să fie și pe partea de dragoste, da? Că în viitor omul ăsta din nou apare în viața ta. Hai să vedem. Doiul de bâte avem, ok. Avem așa, 2 de bâte, justiția, o legătură cu zodia Balanță în viitor, da? Aici eu m-aș gândi, uite, că poate avea legătură și cu o decizie pe termen lung pe care cineva o ia sau poate o veste pe care o aștepți de la drum lung, o veste pe care o aștepți și care ține de acte. Însă ce văd eu e o împlinire foarte mare pentru tine. Soarele, o legătură cu zodia Leu. În viitor văd aici o bucurie pe care o ai din partea unui bărbat. Regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Deci un bărbat aici foarte puternic, văd eu, foarte entuziasmat, energic, cineva care e gata să sară în ajutorul tău. Pe neașteptate sau ce nu știi tu e această carte. Deci tu nu știi despre o decizie pe care cineva a luat-o, fie din punct de vedere legal, fie pentru unii este ceva legat și de ideea de stabilitate. Da? Poate să fie o veste din punct de vedere juridic, poate să fie o decizie a cuiva care s-a luat. Ia să vedem ce nu știi tu. Avem cavalerul de monede, pajul de monede. Ce nu știi tu. Da? Deci, cineva aici care studiază o problemă din punct de vedere financiar sau cineva care stă și studiază aici o problemă din punct de vedere juridic. Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. Posibil să fie vorba despre cineva, fie mai matur, fie o persoană cu experiență de viață, fie este vorba despre o persoană suspusă, este vorba despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Trei de monede.
Ei, ce nu știi tu este o hotărâre aici care se ia, fie legată de un profesor, un mentor, un examen, fie este vorba despre o persoană care este foarte respectată, fie la locul de muncă, fie undeva anume. Ia să vedem ce nu știi tu în legătură cu această decizie. Ei, avem o împăcare și furie, deci două persoane aici care s-au împăcat. Da? Două persoane care s-au certat și acum s-au împăcat. Pentru alții poate avea legătură, uite, și cu o situație care e deja rezolvată. Și avem hoțul și dragostea. Cineva aici care trădează în dragoste sau poate să fie și cineva care se simte neîndreptățit în dragoste și atunci ia o hotărâre pentru a rezolva această situație în care se află. Și e cineva, uite, care speră aici să te întâlnească. Avem o femeie brunetă. Deci e ceva legat și de o femeie brunetă. Pe neașteptate, falsitate. Pe neașteptate, o persoană falsă, o persoană mincinoasă. Fie afli despre aceste secrete, fie, în alte cazuri, este vorba despre cineva nou care intră. Avem omul legii și speranța. Nu știu, pe neașteptate e că și cum, nu știu, tu ți-ai pus speranța în cineva că te ajută, că îți explică, nu știu, că ți este alături și, uite, aici, pe neașteptate, e posibil să-ți dai seama că nu știu, că persoana aia nu te poate ajuta. În alte cazuri e invers, da? E că și cum ești supărat sau supărată în legătură cu cineva și acum lucrurile se rezolvă. Și avem un cadou și un bărbat brunet, da? Pe neașteptate. O surpriză pe care o ai de la un bărbat cu părul închis la culoare. De la un bărbat brunet, un bărbat sigur pe el. Și avem vorbe dulci și revelații. Pe neașteptate, uite, e cineva care... repet, poate te-a mințit sau poate a făcut ceva, însă acum e pregătit acest om să te ajute. Ce mai văd eu aici, pe neașteptate? Poate să fie și cineva care își caută motive, da, să se întâlnească cu tine. Dar atenție puțin și pe bani. 4 de cupe, lumea, da? Deci un refuz posibil a cuiva sau poate să fie și o rezolvare care apare, doar că nu e în termenii care îți convin ție, da? Adică nu e așa cum ți-ai dorit tu. Pentru alții poate să fie vorba și despre o călătorie pe care cineva o face și nu-ți spune. Ce o să te mire? Mult noroc sau niște bani care îți vin. Ce o să te mire poate avea legătură și cu niște riscuri. Îmi cer scuze, pe care cineva și le asumă. Uite, noroc la dublu. Ia să vedem. Ce o să te mire? Un noroc legat de familia ta, casa ta, bani care îți vin dintr-o parte, bani pe care îi dai în altă parte. O revedere, da? Te revezi cu cineva important, te revezi cu cineva drag. Avem 6 de bâte, împărăteasă. Un adevăr. Deci, ce o să te mire pe tine aici are legătură cu un noroc care vine din casă, din familie. Sau poate să fie un ajutor financiar pe care îl primești de la cineva sau bani care îți vin din două direcții. Dar e ceva oricum ce ai așteptat mai mult timp și abia acum se clarifică toată situația. Ai vrea un mesaj. Avem aici magicianul. Poate să fie, uite, cineva care îți pregătește o surpriză.
Da? Cineva care ți este alături. Dar poate să fie și cineva care joacă cumva la două capete. Hai să vedem ce o să te mire. Și avem așa, o casă la țară și avem căsătorie. Da? Ce o să te mire pe tine are legătură cu o întâlnire pe care o ai cu cineva, în cadrul căreia, știu eu, e o discuție importantă în legătură cu ideea de relație, de căsnicie. Sau o colaborare. Uite, pentru că avem aici și bani mulți. O scrisoare. Aici a posibil o surpriză mare pe care o ai. Avem discuție în contradictoriu, o persoană care te adoră. Poate știu eu să fie vorba și despre cineva care inițial e mai certăresc din fire și apoi e mai liniștit. Da? Dar, repet, uite, e vorba și de o întâlnire totuși care se petrece aici. Oh, avem îndrăgostiții, da? Ei, uite, cineva aici care îți poate propune dragoste. Cineva care îți poate propune ceva serios. Și avem o relație îndepărtată sau o relație la distanță. Îngrijorare și un noroc mare. Și cineva de la distanță care se îngrijorează în legătură cu tine, dar totuși văd aici un noroc pe care îl ai prin intermediul acestui om. Eu cred că e ceva legat de muncă. Poate e cineva care se gândește să-ți propună un anumit lucru. Avem căsătorie și onoare. Da? Poate aici, știu eu, să fie vorba și despre o relație oficială sau o colaborare foarte frumoasă, o prietenie foarte frumoasă. E ceva, repet, legat de o relație, dar e vorba de un noroc foarte mare și care ține și de o călătorie. Uite, avem bani neașteptați și o doamnă privilegiată. Posibil un cadou, știu eu, pe care să-l primești. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Avem un drum lung, o femeie matură, un bărbat matur și un noroc. E posibil oamenii ăștia doi să se sfătuiască, da? Pot fi niște persoane de la locul de muncă, pot fi niște prieteni sau persoane din familie. Persoanele astea două se sfătuiesc. Și văd aici și o dragoste sinceră. Posibil ca oamenii ăștia poate să-ți facă, știu eu, cunoștință cu cineva și avem un noroc neașteptat și o întâlnire. Eu cred că surpriza are legătură cu această întâlnire. Uite, care e totuși cu dragoste sinceră. E foarte mult respect aici, foarte mult romantism, foarte multă simțire. Da? Și e cu bucurie mare și cu un noroc foarte mare. Deci tot răul spre bine. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.